Salutare și bine v-am regăsit! Astăzi supunem la teste, adică la chinuri, un smartwatch care se vrea mare și tare. Nu așa mare ca acest Ultimate pe care l-am mai testat de la Huawei și nici atât de scump. Acesta este Huawei Watch 5, care promite că să-ți citească și gândurile. Glumesc, desigur, dar pulsul și nivelul de oxigen, da. Poate și scorul la loto, la cât de mulți bani trebuie să dai pe el, costă cât o vacanță de întâi mai prelungită. Nu e situația chiar roz în economie, însă ceasul ăsta chiar e roz. Întrebarea este dacă merită 3249 de lei pentru varianta Zen Gold de 42 de mm sau doar 2749 de lei pentru Purple de 46 de mm. Hai să dăm drumul că nu avem toată ziua. Primul lucru care te lovește când le scoți din cutie este că nu este mare lucru în cutie, în afară de ceasuri și aceste încărcătoare, care mi se pare mie că au fost un pic upgradate. Au inclusiv o chestie metalică și încarcă wireless aceste ceasuri. Cea mai mult ne interesează însă partea de design. E clar că au vrut să iasă în evidență cu ceasurile astea, la fel cum au făcut și cu alte ceasuri. Vă aduc aminte că au inclusiv ceasuri cu aur și cu alte nebunii. Aici aurul este doar o impresie, o percepție. Avem acest Zen Gold cu oțel inoxidabil însă în spate, 904L. E fix acel oțel inoxidabil de pe ceasurile elvețiene, alea pe care nu prea ni le permitem. Însă, pe varianta asta de pe ceas arată ca și cum ar fi stat foarte mult la solar. Este un roz din ăsta un pic nisipiu, cum zic fetele. Brățara însă e din titan ca pe racheta SpaceX și se simte super premium. Modelul Purple de 46 de mm cu titan aerospațial sună SF, nu? Da, pentru că e mai ușor cu 45% decât oțelul. Cureaua compozită, ci care are textură de mătase în cazul ceasului de la mine. Eu zic că mai degrabă un plastic premium. Dar hai să nu fim cârcotași. Se simte fain în mână, de la distanță poți păcăli pe oricine că e altceva. Și nici nu vreau neapărat altceva, vreau să reziste bine la transpirație și la mizerie. E inspirat de linia Karman. Habar n-aveam ce e asta până când să citesc prospectul, dar sună impresionant. Cert e că ceasul e curbat ergonomic și se așează perfect pe încheietură. Practic el vine deja pe forma mâinii, zic că se așează turnat. Ecranul însă este piesa de rezistență. Este curbat și are o luminozitate record de 3000 de niți. Nu știu pe cine ajută chestia asta, dar în soare puternic o să-l vezi perfect. Practic cei de la Huawei se laudă că au bătut cu încă 1000 de niți pe cei de la Apple, evident, care pe Watch au doar 2000 de niți. Vedem această bătălie a luminozității nu doar pe telefoane, ci și pe ceasuri. La capitolul ecran avem tehnologie LTPO. De aici este partea de luminozitate. Avem un LTPO chiar 2.0. Luminozitatea aia însă o să vină la pachet și cu chestia de baterie de care ți-am zis puțin mai devreme. S-au dus vremurile alea cu 2-3 săptămâni de baterie pe un Huawei dacă vrei genul acesta de experiență, pe care o să-ți arăt un pic mai încolo, dar și luminozitatea care vine la pachet. Se pare că oamenii sunt dispuși să-și încarce așadar ceasul un pic mai des pentru a avea un ecran foarte rapid, foarte luminos, foarte vibrant din punct de vedere al culorilor. Mare atenție la ceasurile astea să nu zgârii rama și brățara, pentru că ecranul este protejat cu safir, ceea ce este o chestie foarte bună. Pentru mine, chiar dacă ăsta pare mare, mie mi se pare că e mai mic pe mână, că eu m-am obișnuit cu ceasuri chiar și de 52 de mm calibru. Însă sunt tare curios ce părere aveți voi. Mai mititele, medii sau chiar mari. Însă pe mine mă interesează cu adevărat la aceste ceasuri chestiile cu adevărat noi, funcțiile de sănătate. Și aici avem tehnologia X-Tab. Hai să vorbim ce face ceasul acesta scump, dar mai ales special. Funcțiile de sănătate la care cei de la Huawei sunt printre pionieri și trebuie să-i laud, că au inclusiv acel Watch de 2 care este spectacol pentru tensiunea arterială. La monitorizarea de sănătate, după ce activezi toate chestiile astea, o să-ți monitorizezi așa, somnul, cu True Sleep, despre care am mai vorbit aici, e foarte, foarte detaliat. Îți poate urmări inclusiv dacă sforei, apropo, să te atenționeze ca să te mai ridici. Eu acum stau în picioare, îmi place să lucrez în picioare, te încurajez și pe tine, dacă nu ceasul să aduc aminte să te mai ridici, dar îți monitorizează constant pulsul, stresul, SPO2-ul și temperatura pielii. Este o chestie care te va ajuta să-ți dai seama dacă ai răcit sau nu. Când se schimbă temperatura corpului, ceva se întâmplă în corpul tău. La femei se mai întâmplă și alte lucruri. Monitorizarea ciclului este iarăși o aplicație pentru ele. Iar aici, vă spuneam, detectarea sunetului, asta este aia pentru sforăit. Poți să îți detectezi sforăitul în timpul somnului și să spună la ce interval ai sforăit. Eu știu chestia asta după câte coate primesc peste noapte, pentru că mi se mai întâmplă, mai ales când sunt foarte obosit. Partea de ECG. foarte valoroasă. Iar senzorul ECG este în același loc pe aici pe X-Tab, o să vă arăt imediat. Aici sunt niște măsurători pe care le-am mai făcut și cu alte device-uri și toate sunt colectate în interiorul aplicației. Ca să pot folosi pe ceas însă trebuie să o activez și
O să ajung imediat acolo că vreau să vă arăt toate lucrurile la un loc. Iar ridicitatea arterială este iarăși o chestie foarte valoroasă care să-ți arate sănătatea, dar mai ales îmbătrânirea vaselor tale. Putem măsura așa ceva inclusiv cu ceasul, adică mai ales cu ceasurile care sunt tot timpul pe mâna noastră. Răspunsuri rapide și alte setări, actualizări de firmware, dă din când actualizare de firmware pentru că are nevoie. Și acum, hai să mergem un pic la partea asta de chestii de inimă, pentru că astea sunt cu adevărat importante. Astea sunt partea cea mai spectaculoasă. Când ții un Huawei, ei sunt în avangardă pe partea asta de monitorizare a sănătății inimii și senzorul pus aici pe cant este o idee foarte bună. Eu trebuie să spun chestia asta. Mie mi se pare că au făcut o chestie bună pentru că pe încheietură nu este la fel de precis. Am un ecran dedicat numai pentru sănătatea inimii, apropo. Dacă mă duc aici, spre exemplu, o să monitorizez pulsul din senzorul de acolo, dar pot să pun și degetul aici dacă vreau, pentru că poate măsura inima pentru puls de pe încheietură, dar saturația de oxigen și alte lucruri vor veni de pe lateral. Însă, pe mine mă interesează asta. Uite, pentru saturația de oxigen, îi dăm o măsurare și acum o să descoperi că pe senzorul X-Tap există inclusiv un senzor de presiune care îți arată, trebuie să ții degetul, uite, vezi, dacă apăs mai tare, îmi arată că apăs prea puternic. Există riscul ca atunci când faci o măsurătoare de saturație de oxigen să apeși prea tare și măsurătoarea să nu iasă bună. 99% arată că am dormit decent, sunt bine antrenat, să zic așa, și bine hrănit. 99% înseamnă că ești sănătos. Dacă coboară la 98 începi să fii obosit, vă spuneam, și așa mai departe. Asta este iarăși o chestie foarte valoroasă. Dar nu mă interesează doar asta. Uite, spre exemplu, am inclusiv exerciții de respirație. Nu subestima cât de utile pot fi aceste exerciții de respirație, mai ales când ești stresat. Dacă simți un potențial atac de panică, fă un exercițiu de respirație, chiar dacă nu ai ceas. Dar dacă ai un ceas, tot mai multe ceasuri oferă chestia asta și te încurajez să o folosești. Uite temperatura pielii, măsoară constant chestia asta și îți faci un grafic. Faptul că vezi 32,9 nu te stresa prea tare. Pe tine trebuie să te intereseze, pe încheietură nu vei avea niciodată temperatura bazală de 36,7. Pe tine te interesează dacă apare variație, dacă sare de acea medie pe care ceasul măsoară de pe rama, de pe încheietură, da? Mai bine te uiți dimineața, pentru că peste noapte corpul tău, sistemul tău imunitar luptă cu o posibilă infecție sau o problemă de sănătate. Graficele acelea îți pot da multe informații în legătură cu asta. Și hai să ajungem la ecranul care mă interesează cel mai mult dintre toate. Partea de ECG. ECG-ul, trebuie să spui că ești de acord cu o grămadă de chestii, mai ales că nu este un dispozitiv medical, însă pentru a măsura ECG-ul trebuie să stai relaxat, să nu vorbești și să ții degetul pe electrod. Electrodul este tot pe acest X-Tap. Iată, mi-a luat și pulsul și îmi spune că nu am semne de fibrilație atrială. Dacă am vreun simptom, pot să-l adaug aici și am un grafic trimis deja în aplicație, pe care pot să dau mai departe la un medic. Dar mare atenție, am mai spus chestia asta, ECG-ul de pe încheietură, de pe orice ceas, de la orice producător, e un singur electrod față de zeci de electrozi care se folosesc la o măsurătoare în cabinetul medical, dar îți poate da indicii dacă apare o problemă de sănătate, pentru că inima nu doare. Nu ai simptome la fel ca la alte probleme de sănătate. Mare atenție! Dacă vezi primele simptome, du-te și stai de vorbă cu un doctor, dar măcar ai o primă, să zicem așa, variantă, pentru că acest ceas o să te și atenționeze dacă detectează el anumite semne de comportament neregulat al pulsului. Iată, am și măsurătorile, din nou, sunt trimise toate în aplicație și poți să le văd de acolo. Iar acum, partea cea mai tare dintre toate. Din când în când, așează-te, relaxează-te și fă o măsurătoare de ansamblu, un fel de health check. Pur și simplu te așezi, îi dai măsurare și va dura 1 minut până se întâmplă chestia asta. Te așezi 1 minut relaxat și într-un minut ceasul o să-ți măsoare și pulsul și saturația și temperatura, absolut tot, și o să-ți dea un snapshot, o poză a sănătății tale. Acum, tot ce am făcut eu mai devreme, el acum le va reface într-un minut și la sfârșit am această poză generală a stării mele de sănătate, doar ținând degetul pe acest senzor X-Tap. Ține chestia asta loc de vizită la doctor? Evident că nu. Dar să poți încă o dată să-ți faci astfel de poze ale sănătății la intervale regulate o să te ajute când te duci la un control de rutină. Pentru că cele mai mari probleme de sănătate pe care le au și românii sunt cele legate de bolile cardiovasculare. De aceea insist eu atât de mult în review-urile cu aceste ceasuri pe partea de sănătate a inimii, de care să avem cu toții grijă, mai ales bărbații, care sunt mult mai predispuși din cauza că nu-și poartă de grijă să aibă accidente vasculare.
ce mi se pare cel mai tare este că dacă ajungi să compari măsurătorile cu un puls oximetru medical, da, poți să fii atât de paranoic în legătură cu sănătatea, rezultatele sunt foarte apropiate. Și de asta spun că e mai bine pe deget decât pe încheietură. Dar atenție, nu e dispozitiv medical, nu-l folosiți ca să vă dați diagnostic singur după o noapte albă de gaming, deși s-ar putea să descoperi că după o noapte de petreceri sau ce ai făcut tu pe acolo sau poate te-ai urcat în vârful muntelui, într-adevăr, saturația de oxigen să fie destul de joasă, iar ăsta este un mare semn de probleme de sănătate. Eu am pățit chestia asta pe vârf de munte, la vreo peste 5.000 de metri, riști să se ducă saturația spre 80 și ceva și acolo poate fi periculos. Ok, hai să ne mergem mai departe la o chestie iarăși pe care mi-o doream și n-am avut-o încă. Partea de conectivitate și avem în sfârșit eSIM. Poți suna sau primi apeluri fără telefon pe ceas. Și asta este bine când ești la alergare sau când te ascunzi de undeva pe un șef sau ți-ai lăsat telefonul, l-ai uitat în urma ta. Asta este o chestie foarte utilă, să poți să-ți adaugi un număr de telefon pe ceas. La anumiți operatori din România poți chiar să-ți clonezi numărul de pe telefonul mobil și dacă nu ești în apropierea telefonului, se activează SIM-ul și vei putea suna de pe încheietură de pe numărul tău de telefon. Când simte Bluetooth-ul, se va întrerupe și vei răspunde de pe telefonul tău. Eu am văzut, spre exemplu, în străinătate, în Germania există anumite tipuri de abonamente care îți permit totuși să primești apelurile simultan pe același număr, dar pe două device-uri diferite. La noi încă mai vedem despre chestia asta. Cei de la Huawei stau întotdeauna foarte bine la partea de aplicație și o să dureze un pic până o să setezi prima dată, dar hai să-ți arăt un pic cam ce chestii deștepte poți să faci. Partea de fețe, partea de notificări, partea de eSIM mi se pare importantă din aplicație, de aici poți să-ți adaugi un număr independent sau un singur număr, două dispozitive, exact ce spuneam mai devreme. Pentru chestia asta însă va trebui să apelezi la aplicația operatorului de telefonie, verifică dacă abonamentul tău pe persoană fizică sau persoană juridică suportă chestia asta, altfel dai pe număr independent, îți iei un eSIM, îl adaugi aici și ai un număr de telefon pe ceas. Mare atenție, va consuma mult mai repede bateria în modul cu eSIM-ul activat. Da? Apoi, protecție împotriva întreruperii. Chestia asta este un meniu important. Aici trebuie să te asiguri că îi dai toate setările ca să nu se întrerupă conectivitatea, pentru că aplicația nu este, să zicem așa, nativă pe Androidul de la Google cu GMS. De-aia cer atât de multe să zicem așa, setări suplimentare. Poți să-ți controlezi muzica de pe telefon, dar eu n-am găsit o aplicație prin care să poți să dau muzică, dar poți să-mi controlezi muzica din telefon. Acum, chiar dacă mai am pe alte ceasuri posibilitatea să-mi trag playlist-uri și muzică, nu prea o folosesc. De obicei folosesc doar muzica de pe telefon, mai ales că mă interesează podcast-uri și alte asemenea. Pe partea de conectivitate, iarăși o chestie pe care n-a cerut-o nimeni, dar cei de la Huawei fac pasul înainte și introduc Wi-Fi 6 pe un ceas ca să tragă cu până la 65 de megabiți, nu știu, update-urile. Da, le face. Am primit unul de niște sute de mega chiar mai devreme. Partea de sporturi mă interesează mai mult și aici avem 100 de moduri sportive. Probabil, nu știu, și șah, rapid, sau sta la coadă la primărie. Acum, de la fotbal la scufundări, deci dacă scapi telefonul în piscină, măcar ai ceasul să suni după prim ajutor, nu? Dar o să-ți măsoare și notul, și cardio, și forță, și drumeții. Gesturile inteligente pe Huawei Watch 5 sunt așa: double slide și double tap. Mie îmi place mai degrabă că m-am prietenit deja și am înțeles-o double tap. Sunt mișto, mai ales dacă ai mâinile ocupate cu shawarma sau cu căratul sacoșelor de cumpărături. Vlad, despre tine vorbesc, că el testează shawarme pe aici. De exemplu, poți respinge un apel cu un gest rapid, gen sunt ocupat, nu pot răspunde acum. Dar trebuie să exersezi un pic ca să le stăpânești și în alergare s-ar putea să apeși din greșeală pe alte lucruri. Așadar, la început trebuie să-ți obișnuiești tu pozițiile mâinilor pentru a face gesturile corecte. Vlad, sună-mă. Alo, da. Mă auzi? Da, cu cine vorbesc? ¿Me entiendes? Te entiendes? Eu te aud bine, tu mă auzi bine? Da, te aud clar. Eu te aud de două ori, dar e bine. Nu e nimica. Ia-ți, Deniu, pot să fac eu mișcarea asta? O fi de la tine? Ia. Gata, am închis. Să ții minte gesturile astea. Ăsta este cel de confirmare, double tap, și acest swipe pentru a trece dintr-un meniu în altul. E o funcție utilă? Evident. Mie mi se pare una dintre cele mai importante. Eu cred că sunt oameni care o să-și ia ceasul doar pentru funcția asta. Ecosistemul Huawei e încă în urmă un pic față de Apple sau Google. E o chestie ca un fel de sandbox, e un pic înghesuit și o să vezi că cere tot felul de permisiuni pe Android ca să-l poți folosi cu toate notificările fără să intre în power saving sau să fie pus în fundal. Urmărește tutorialele alea de la început pentru a putea primi notificările pe ceas, pentru că altfel o să rămâi doar cu apelurile și doar
un număr limitat de notificări. Iar pentru partea de sănătate, de asemenea, să bifezi de foarte multe ori, sunt de acord în toate locurile, pentru că se colectează date biometrice, date de sănătate. Ok, cu toate funcțiile astea, bateria, aici Huawei, da, dă clasă altor ceasuri cu funcții similare, dar nu propriilor lor ceasuri din variantele anterioare. În standard mode, varianta de 42 de mm ci că ține 3 zile. Asta dacă nu te joci toată ziua pe ecranul ăla și nu faci tot timpul măsurători. Pentru că ecranul va consuma cel mai mult. Varianta de 46 de mm ține 4 zile jumate. Dar poți să treci pe Ultra Long Battery Life Mode și ai până la o săptămână pe varianta mică, ceasul mai mic, și 11 zile, aproape 2 săptămâni, iată din nou, pe 46 de mm. Poți merge o săptămână fără încărcător, hai să zicem dacă nu folosești foarte des ceasul pentru notificări și tot felul de aplicații, inclusiv pe partea de sănătate. Eu o să mai testez chestiile astea și în drumeții și în viața reală, chiar și 3-4 zile cu toate funcțiile astea activate, mai ales în timpul somnului, pentru măsurătorile alea, mie mi se par utile. Bonus, încărcarea rapidă. Se încarcă în 60 de minute pe ăla mic, 90 de minute pe ăla mare. Practic, de dimineață sau înainte de culcare, îl pui la încărcat și apoi ți-l scoți din minte pentru câteva zile. Din cauza că îl încarc prea rar, ajung să rătăcesc pur și simplu încărcătorul. Uit unde l-am pus. Acum eu o să mă mai duc prin Bucegi, pe munte și o să văd cât o să mă țină în drumeție, în aventură, pentru că acolo va consuma și mai mult pe partea de GPS. Nu doar pe șosele patrei, deși el arată mai degrabă pregătit pentru oraș. Are inclusiv moduri de hiking, vă spuneam, și mă interesează și hărțile offline, ca să nu ajung, nu știu, prin Telorman din greșeală. Știi că poți să ajungi din Dâmbovița foarte repede, din Prahova? Știi că babele sunt în Dâmbovița? Nu știai asta. Babele, mă refer la pietrele de sus, de lângă Sfinx, nu la altceva. Ok, hai să tragem câteva concluzii după toate lucrurile astea. Ce îmi place? În primul rând, designul. E un ecran super pe care vezi tot, ușor curbat, mare, cu margini subțiri. Vezi tot chiar și în soare. Monitorizează avansat sănătatea, asta este și mai tare. Ca să știi cum stai cu inima, mai ales după porția de prânz, dar mai ales după o noapte nedormită sau o perioadă stresantă. Conectivitatea eSIM este ceva ce ne doream foarte tare, ca să-l poți folosi cu adevărat oriunde, să te simți liber cu ceasul la mână și să nu iei întotdeauna telefonul după tine. Asta mi se pare util. Acum, evident, trebuie să te obișnuiești și faptul că va consuma mai repede bateria dacă folosești toate funcțiile de mai devreme, așadar ăsta este un lucru pe care l-aș trece un pic la minusuri. Dar, din nou, noi am cerut funcții în plus. Și dacă tot am zis de partea de baterie, că noi am cerut atâtea funcții, hai să vorbim un pic despre lucrurile importante. Prețul, evident, fiecare se decide pentru banii lui, dar nu este un ceas ieftin. E în linie cu alte ceasuri de calitate din piață. Acest ceas nu este gândit neapărat pentru multisport, este mai degrabă un statement de fashion și materialele justifică prețul împreună cu funcțiile. Branding-ul și stilul, asta este în ochii privitorului. De aceea, merită banii? Aici depinde. Dacă ești genul care ar vrea neapărat ultima chestie, ultima tehnologie și vrei X-Tab gesturi și un Huawei mai luminos, mai interesant, ăsta e cel mai nou și mai sofisticat. Aceste noi funcții de monitorizare iarăși mi se par bune, dar autonomia e un pic mai bună, evident, sensibil mai bună decât pe un Apple, dar este un pic inferioară față de alte ceasuri de la Huawei. Însă e o alegere excelentă pentru cineva care nu face foarte multe sporturi și cu siguranță dacă îți încarci telefonul o dată pe zi, ceasul la 3, 4, 5 zile n-ar să fie neapărat o problemă. Trebuie să poți plăti și cu el la magazin și partea de conectivitate iarăși cu eSIM mi se pare încă o dată importantă pentru că vreau să pot folosi ceasul oriunde. Era o chestie care îmi lipsea până acum. Dar sunt tare curios acum la final, după aceste prime impresii, ce părere ți-a făcut ție Huawei Watch 5? Scrie-mi la comentarii care sunt funcțiile care te interesează cu adevărat. Sunt convins că să uite și ei. E ceva care te-a lăsat însă rece? Ți se pare interesant X-Tab-ul, voia eSIM sau nu? Te-ai mulțumit cu un ecran mai puțin luminos și mai activ decât ăsta pentru o baterie și mai mare sau nu? Sunt tare curios. Pentru că în momentul acesta Huawei are ceasuri pentru toată lumea și în toate variantele. Doar bani să ai pentru așa ceva, mai ales în 2025. Cam acestea sunt primele mele impresii și un unboxing cu aceste Huawei Watch 5 la momentul lansării. Sunt convins că vor veni și cu alte iterații, dar deocamdată ce am văzut, mie mi-a plăcut. Noi le băgăm în utilizare, în testare aici și voi mai reveni și cu postări pe social media și cu alte impresii, mai ales prin Curiosity. Dar cam atât pentru astăzi. Însă până data viitoare, să vă fie numai bine!